Uite, azi am pornit la plimbare la pădure. Suntem la ieșirea din sat spre Imașul Vitelor. Sunt eu cu Borcea. Ha? Da, trebuie să fie ribe. Sunt eu cu Borcea. Din Amovistu. Plecăm spre deal. Aici. Și suntem la ieșirea din sat. La ieșirea din sat spre deal. Unde ies dimineața vitele pe Imaș. Așa. Aici avem hotelul unde dorm surdarii. Surdarii care surdăresc vitele. Așa. Și aici este întreg Imaș unde surdăresc. Acum ne îndreptăm spre pădure. Sunt eu cu Borcea, care a plecat înainte cu cățelul meu, cu la ce cățel, ce urs seamă și chiar cât un urs este. Ne îndreptăm spre deal. Să vedem ce... Ne ducem niște măturoaie.